Salut și bine vă regăsesc la un nou episod. Astăzi vom face chiar nu știu. Am găsit aici o mapă și am zis pac intru. Nu e bun, nu? Pe unde se intră? Trebuie să fie o intrare. Ah, ce bine, am găsit intrarea. Deci avem niște floricele, cred că a știut că sunt fată. Mă mir că pot înota râul ăsta așa de micuț, lac poți să-i spui. Bine, hai să mai înotăm, ce plictisitor, și pierdem din timp, deja au trecut un minut. Bine, aproape. Hai să intrăm în casă. Mamă, ce frumos. Chiocel! Bine, nu e chiocel, dar nici că e chiocel. Ăsta e modelul pe care îl fac și eu. Mamă, dacă da. Mamă! Mică! Ce-mi asta? A zis să dai asta. Au. Se putea zi mai ușor. Bun. Suntem în pula rumură de netherite. Acum, are un design mai bun decât design de la harta mea de Little Flower. Am 5 abonate. Sau abonați, mai bine. Pentru că abonat se spune și la uite și la băieți. Poate s-au simțit și e fain aici. Mamă, dar modelul ăsta e foarte făcut, modelul ăsta. Și din videoul ăsta puteți să învățați și voi și eu lucruri despre cum să-ți faci o casă, vedeți? Vedeți, mamă, ce oglinzi faine. Habar cum le-am făcut. Aici faceți așa. Aici e o toaletă normală pe care oricine poate să facă. Dar pe aici e mai luminos și mai fain. Nu știu. În fine, pe aici nici n-am apucat să vedem dacă mai e ceva pe spate pe acolo. Am văzut câțiva copaci, am văzut aici un râu. Foarte frumușel. Dar să nu rămânem fără aer. În spate avem un mic locușor de stat. Băi, eu n-am cu ce să-l bat. Băi, eu n-am cu ce să-l bat. Cu ce-l bat? Bă, ce mă bate, mă! Băi, de ce ești așa de rău urât? Îmi iau sabie. Așa. Măi, te mai pui cu mine? Măi, ce faceți, măi? Stați în piscina mea? De fapt nu e a mea. În fine. Serios. Nu pot să bat un micuțel bebeluș. Gata. Sper să găsim cât mai repede. Deci așa... Ue, bă, am spionat. Eu am ajuns iar aici. Ok. Mergem la etaj, pentru că deja am văzut aici. Bun. Deci modelul ăsta puteți să-l faceți și voi. Sper să fie dormitorul. Da, e dormitorul! Bun. Bun, deci aia a doua zi. Stai acolo! A zis să stai acolo, doamne! Cărcătorule! Ce încărcător mai ești? Deci o baie de rezervă.
Bun, mai avem aici ceva. Cameră de oaspeți. Nu știu ce acolo mai e de nezărit. Uite ce, bai? Cameră de gaming. Bine. Bine. Deci avem... Bine, deja am văzut toate case. Fratele, ne uităm la Chelu. La Chelu, mă, îl știți pe Chelu, nu-l știți pe Chelu. A, și pe aici ați poate intra în spate. Îl spun așa. Hei, e fain. Tu, ceap, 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 ceap. Să-mi iau și eu un skin ceva de floare. Că toate sunteți niște floricele și eu floarea voastră mare. O să-i tot niște floricele, sunt floarea soarelui. Oh, bine, gata, gata, că m-am plictisit. Asta de ce culoare e? Mamă, e cu toate culorile curcubeului. Oare suntem pe peaceful? Ok, oricum poți mânca pe creative. Hai să ne punem pe peaceful. Default. Default. Bun. Suntem pe peace. Cred că o să-mi trebuiască mai târziu. Și acestea cred că trebuia în creative să le dau jos. Totuși mai vreau să nu. Măi, avem aici vreo trambulină pe aici. Măi, cine s-a gândit să facă hartă? Ce n-a făcut și o trambulină? Și dacă mai sunt mod de ea, ce nu pot să-i bat. Deci aici stăm așa, facem un gratarel. Bun. Cred că o să mă obișnuiesc aici. Da, e o casă foarte mică, dar e foarte drăguță. Și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe și bye bye!